extrem de fericite jucătoarele Olchimului. Iar Radu Voina dă în continuare indicații. Toate meciurile se termină în minutul 60. Elisa Parcă spune, totuși... hai fetelor, nu suntem încă calificate, trebuie să dăm totul, să jucăm aproape de maximum. Facem pariu că au aflat de mult timp rezultatul de la Ghior. Asta e ca meciul de la europenele de fotbal. Știi, când jucătorii au zis că din cauza că aflaseră rezultatul de la Franța-Italia n-au mai putut să bată Olanda. Glumim și noi, este o atmosferă foarte destinsă în sala Traian. Toată lumea sărbătorește calificarea Olchimului în semifinalele Ligii Campionilor. Sărbătorește la rândul ei ucraineanca Anastasia Pitpalova. Al doilea gol pentru Anastasia Pitpalova. Olchim conduce cu 29-21. Mai important este însă faptul că mergem în semifinalele Ligii Campionilor. Viborg sau Hypo Viena, viitoarea adversară a Olchimului. Înscrie Jovanovic pentru Budugnost. În tribună să știi că sunt și cele mai noi achiziții ale Olchimului. Cristina Neagu și Patricia Vizitiu sărbătoresc și ele. Păcat că nu pot evolua în această ediție a Ligii Campionilor, dar sunt două jucătoare foarte tinere care au tot timpul să câștige trofeu după trofeu pentru România. Rita Borbaș, faultată, 7 metri. În acest moment am intrat în ultimul minut al confruntării de la Râmnicu Vâlcea. Clara Vădineanu se duce spre punctul de la 7 metri. N-a înscris, nu? Nu a înscris. Iată-le pe jucătoarele care nu au putut evolua din diverse motive astăzi. O văd pe Vali Beșe, pe Tereza Tamaș. Înscrie Clara Vădineanu. Ajunge Olchim la cota 30. Cine mai era acolo? Adriana Țăcălie, Roxana Gațel sau Talida Tolnai. Un lot extrem de numeros, probabil că din semifinale va reveni pentru Olchim și puternica apărătoare Valeria Beșe. Nu că Olchim n-ar sta tare la acest capitol. Îndrăznesc să spun că acea echipă pe care am văzut-o mai devreme în tribună ar fi câștigat oricând împotriva lui Budușnost Podgorița. Valentina Ardeanelisei înscrie ultimul gol al meciului. Olchim în semifinalele Ligii Campionilor. O performanță de excepție pentru handbalul românesc și pentru întreg sportul din țara noastră. Olchim a câștigat de o manieră categorică și este în premieră în careul de ași. Aproape să izbucnească în lacrimi jucătoarele Olchimului. Se felicită Radu Voina, un antrenor mulțumit. Poate vedem și hora bucuriei. Așteaptă resemnate muntenegrencele salutul. Abia apoi jucătoarele Olchimului vor duce să salute al 8-lea jucător, publicul care a făcut o atmosferă incredibilă. Avem o echipă în semifinalele Ligii Campionilor, o semifinală pe care o visăm de aproximativ 16 ani. Ultima dată chimistul Râmnicu Vâlcea în 1993. Nu se compară, însă aș spune eu, competiția de atunci cu cea de acum, având în vedere că numai puțin de 3 echipe din Rusia, 3 echipe din Danemarca, țările cele mai puternice ale handbalului european, participă în această competiție. Olchim din România, Ghior din Ungaria, Hypo Viena din Austria și Viborg din Danemarca vor lupta pentru cel mai important trofeu al handbalului mondial, Champions League.